Și eu filmez, da. Uite-l aici lângă noi. Ce faci, mă? Bă, muie, mă. Vezi din partea asta altă. Uite-l. S-a dus încolo. Ba nu, e aici. Aici, lângă noi. Vai de mine. Uite, și acolo biciclist. Uite, atac. Iară. Băi, vere, incredibil. Nu, nu. Poate să-l dracu pe mașină. Aveți grijă că vine! Măi. Bă, hai să luăm noi pe om, că nu putem așa. Păi cum dracu, vede? Cu lupul. Doamne, și ferește-mi sărac.